În cadrul întâlnirii de astăzi, desigur, voi discuta cu domnul prim-ministru și despre rolul pe care comunitatea românească îl joacă în acest ansamblu al acțiunilor desfășurate de Ucraina pentru apărarea Ucrainei. Безумовно, сьогодні під час нашої зустрічі з прем'єр-міністром України ми обговоримо і окремі питання, які торкаються румунської національної меншини, яка проживає на території України, і імплікованість у захист України від російської агресії. Cetățenii români au demonstrat constant că sunt loiali și fideli statului ucrainean și sunt convins că acest lucru îl apreciază și l-au apreciat, așa cum am constatat și la întâlnirile pe care le-am avut la Kiev împreună cu domnul președinte Zelenski și domnul prim-ministru. Українських громадяни румунського походження завжди демонстрували і демонструють лояльність до керівництва України. І це ми неодноразово констатували і бачили конкретні приклади. І про це ми говорили і під час мого перебування в Києві із прем'єр-міністром, із президентом Зеленським. Ші є кит се поате де онест са дискутам despre drepturile comunităților, atât cea română în Ucraina, cât și cea ucraineană în România, prin teritoriul României și-au găsit refugiu aproximativ 2,7 milioane de ucrainieni, parte dintre ei au ales să rămână în țara noastră. Будемо обговорювати і забезпечення прав національних меншин, а також будемо торкатися і українських громадян, які перебувають на території Румунії, які були вимушені, є вимушеними переселенцями. Через румунський кордон пройшли або перейшли десь біля 2,7 мільйонів громадян України. Велика частина з них залишилася на території Румунії. Atât guvernul României, cât și cetățenii români au făcut tot ceea ce le-a stat în putință pentru a putea să îi sprijină în aceste momente deosebit de grele. І уряд Румунії, і румунські громадяни зробили все можливе для того, щоб підтримати українських громадян у ці складні часи. Și vom continua ca împreună cu Uniunea Europeană să facem tot ceea ce este necesar în acest sens. І будемо продовжувати разом з Європейським Союзом робити все для того, щоб ці громадяни почувалися у безпеці. Ca atare, revenind la cele două comunități aflate de-a lungul graniței dintre România și Ucraina, повертаючись до тих двох громад, які проживають на території Румунії і на території України, мається на увазі румунська громада в Україні і українська в Румунії, avem responsabilitatea să ne asigurăm că este creat acel climat pentru exercitarea plenară și sustenabilă a drepturilor care le revin atât în România cât și în Ucraina. Ми маємо зробити все для того і упевнитися в тому, що забезпечується увесь комплекс їх прав і свобод як на території Румунії, так і на території України. Am convingerea că această chestiune va rămâne în atenția autorităților ucrainene și încă o dată subliniez, așa cum ne-am angajat reciproc la Kiev, vom face totul ca cetățenii români și cetățenii ucraineni să se bucure de drepturile care li se cuvin și de o parte și de alta a graniței. Я впевнений тому, що і ви, і ми зробимо все можливе для того, щоб і українські громадяни румунського походження, і румунські громадяни українського походження почували себе комфортно в своїх країнах. Domnule prim-ministru, înainte de încheiere, dați-mi voie ca împreună cu dumneavoastră să le mulțumim tuturor celor care au trudit ca acest punct de trecere a graniței să se realizeze, să devină operațional.
А зараз я хотів би запропонувати, шановний пане прем'єр-міністре, щоб ми разом висловили вдячність всім тим людям, які доклали зусиль для того, щоб цей проєкт сьогодні відбувся. Să mulțumesc corpului diplomatic român la Kiev și corpului diplomatic ucrainean la București pentru implicare. Висловити особливу вдячність дипломатичному корпусу, українським дипломатам в Бухаресті і румунським дипломатам в Києві за докладені зусилля, дипломатичні зусилля. Și de asemenea să mulțumesc ministerelor implicate, Ministerul Afacerilor Interne, Ministerului Transporturilor și Ministerului Finanțelor, tuturor instituțiilor ai căror reprezentanți se găsesc astăzi prezenți la acest eveniment. Також пропоную висловити особливу вдячність всім міністерствам і відомствам, які брали участь у реалізації цього проєкту. Це і Міністерство внутрішніх справ наших держав, і Міністерство фінансів, інші державні структури. Vă mulțumesc! Дякую! Маємо кілька запитань. Будь ласка, всі чотири. Денис Анатолійович, ви сказали про 7 нових пунктів. Які це пункти і коли очікувати? Домнули прем'єр-міністру України, а це поміні деспри шапти пункти, карі сунт ачисти пункти де тречері, шкін ворфі дискіся. Один пункт, дяківці рукавець. Ми очікуємо вже наприкінці цього року, максимум, це на початку наступного, тобто роботи зараз ведуться. Un punct de trecere a frontierii Deacov-Țărăcoveți. Așteptăm și sperăm că îl vom deschide până la finele acestui an sau maximum în prima lună anului viitor. Reconstrucție și rozșirenia odnou zăliznicinou, punctul propuscu nedaleco vid punctul propuscu Deacov-Țărăcoveți. Reconstruirea și, de fapt, crearea, deschiderea unui punct de trecere pe cale ferată, nu departe ca amplasare, nu departe de punctul de trecere Deacov-Țărăcoveț. Și plus și 5 perspectivnih punctiv propuscu, які на сьогоднішній день, деякі з них існують в дуже обмеженому варіанті, деякі не існують зовсім. Представлений план. Și încă 5 puncte de trecere a frontierii, o parte din ele au o infrastructură începătoare, unele din ele nu există deloc, le vom construi de la zero. Якраз над представленим планом буде працювати робоча група, яку запропонував утворити прем'єр-міністр Румунії. Se va ocupa de dezvoltarea acestei rețele de puncte de trecere grupul de lucru care a fost propus astăzi de prim-ministrul României. Зараз у нас є 7, включно вже з цим діючих пунктів пропуску, і ще 7 якраз є перспектива. Acum avem 7, inclusiv cu punctul de trecere unde ne aflăm aici, și încă 7 le vom dezvolta, le vom realiza. Дякую. Наступне запитання ваше від румунських ЗМІ. Următoarea întrebare din partea reprezentanților mass-media din România. Шановний пане прем'єр-міністр Чука, у зв'язку з тим, що наближається зима, не виключається, і проблема з критичною інфраструктурою в Україні, не виключається новий вал, нова хвиля переселенців. Чи готова Румунія їх приймати і де їх буде розселяти? Știți foarte bine că România a fost primul stat din Uniunea Europeană care a realizat un plan de integrare a cetățenilor refugiați din Ucraina. Добре знаєте, що Румунія була майже першою державою Європейського Союзу, яка затвердила план інтеграції українських біженців в румунське суспільство, в Румунії. Acel plan a fost permanent actualizat în funcție de dinamica numărului de cetățeni ucraineni care trec granița. Цей план постійно актуалізовується у відповідності до розвитку ситуації з біженцями. Iar în interiorul lui se găsesc toate elementele integrate atât cu ceea ce pune la dispoziție statul român, cât și cu cele puse la dispoziție de către instituțiile internaționale. Discutăm aici de Departamentul pentru situații de urgență al Uniunii Europene, cât și de integrarea
componentei înaltului reprezentant ONU pentru refugiați? Цей план включає конкретні положення, які щодо координації діяльності в самій Румунії в плані надання допомоги українським біженцям. Також цей план включає окремі положення, які передбачають взаємодії Румунії з міжнародними організаціями в плані надання цієї допомоги. Există în momentul de față faze de punere în aplicare a acestor măsuri? Au fost discutate personal, am discutat cu domnul secretar de stat Arafat și pentru că resursa umană este foarte importantă și nu este nevoie să se epuizeze parte dintre cei care au fost dislocați în zona de graniță, au fost retrași și își desfășoară activitatea în locațiile de reședință, dar tot ceea ce înseamnă echipamente au fost prepoziționate și sunt deja aflate pe două linii de intervenție, astfel încât să poată fi folosite. Значить, ми обговорили дуже детально з державним секретарем Раїдом Арафатом всі наші плани і всі наші заходи. Значить, ми вже розташовуємо по лінії кордону необхідні засоби для того, щоб ми могли у випадку необхідності приймати нових переселенців з України. Також ми розширяємо таку ж інфраструктуру і таку ж діяльність не тільки в прикордоні, але й по Україні в цілому. De asemenea, avem în vedere infrastructura existentă la nivelul instituțiilor de stat, dar, așa cum am colaborat și ne-am coordonat foarte bine cu societatea civilă, o vom face și în continuare pentru pentru a pune la dispoziție, pentru că locațiile și infrastructura a fost deja identificată, deci pentru a pune la dispoziție în caz că numărul de refugiați va crește tot ceea ce este necesar să putem să gestionăm situația. Безумовно, у цьому процесі задіяна в основному державна інфраструктура Румунії, але у нас є партнерство з громадським суспільством, є співпраця, і ми вже ідентифікували або визначили конкретні об'єкти, які можуть бути використані у випадку, якщо буде нова хвиля біженців з України. Și desigur, încă o chestiune concretă, am sprijinit și vom continua să sprijinim financiar cazarea cetățenilor ucraineni și în momentul de față vă pot spune că la nivelul Departamentului pentru Situații de Urgență care gestionează acest aspect, au fost până în acest moment alocate 70 de milioane de euro. Як я вже говорив, ми підтримували і будемо підтримувати в подальшому фінансово розселення, поселення українських громадян на території Румунії. На сьогоднішній день від уряду Румунії на це використано 70 мільйонів євро. 39 de milioane au fost deja rambursate de către Uniunea Europeană și au fost de asemenea identificate fondurile din care se asigură compensarea pentru cheltuielile la nivel național. Окрема частина, це 39 мільйонів, було нам повернуто від Європейського Союзу, але ми ідентифікували ще нові фонди для задіяння у випадку необхідності. Дякую за увагу. Брифінг завершено. Ви мусимім пентру атенції брифінгу Алат Сфашид. Bună ziua, ministru. Sunt Vasile Ilius, primarul orașului Bicuri. Vă mulțumesc că ați venit în oraș la noi. Sunteți binevenit. Îi dornesc, doamne, urla primar Draja. Ne-am mai întâlnit. Porodnic de jos, Bilca, Mihalescu, primarul de Rădăuți.
Mulțumesc, domnul președinte, doamnelor, domnilor primari, distinși reprezentanții ai instituțiilor centrale și locale. Mai întâi, vă mulțumesc pentru că a fost posibilă activitatea de astăzi și s-au întreprins eforturi astfel încât să putem deschide acest punct de trecere a frontierei. O dovadă a ceea ce spunea domnul președinte mai devreme, că acolo unde există omenie, acolo unde există înțelegere pentru ceea ce înseamnă o situație de genul pe care o trăiesc vecinii noștri din Ucraina, există și voință și sprijin pentru a ajuta. Sus, peste 5 vine mai repede. Dacă Dumnezeu vă dea pace și liniște, deci Vicov va cunoaște o transformare se vede. Destul de bună. Bună ziua! Am participat astăzi la un eveniment foarte important pentru noi toți. Este vorba de un angajament pe care l-am asumat împreună cu premierul Ucrainei în aprilie, când am fost în vizită la Kiev, și iată, am reușit ca primul punct de trecere a frontierei să fie inaugurat astăzi la Vicovul de Sus. Este practic o continuitate de prezență și de măsuri care au fost luate atât la nivelul autorităților locale, cât și la nivel guvernamental. Și am dorit să ajung la primărie, la Vicovul de Sus, împreună cu domnul președinte Fluturi, președintele Consiliului Județean, și să le mulțumesc tuturor primarilor care sunt în responsabilitatea administrării localităților de-a lungul graniței cu Ucraina pentru efortul pe care l-au făcut implicându-se încă din prima zi a începerii conflictului din Ucraina în tot ceea ce a însemnat sprijinul și spiritul de solidaritate pe care l-au arătat cetățenii români, în mod deosebit sucevenii. Și totodată am reușit în perioada aceasta scurtă de timp, cât am avut întâlnirea cu autoritățile locale, să discutăm problemele pe care dumnealor le au și, desigur, alte propuneri care vin să asigure și să mărească această capacitate de mobilitate. Aflând totodată de proiectele pe care le au în derulare și am putut să constat cu mare plăcere că la nivelul orașului Vicovul de Sus există proiecte pe fonduri europene în valoare de peste 20 de milioane de euro. Și am apreciat foarte mult modul în care arată localitatea și în mod deosebit faptul că există un spirit și o voință să continue să se dezvolte, vorbind de o localitate de 17.000 de locuitori care au cel mai mare liceu din județ și care au la școală înscriși peste 4.000 de copii. Ca atare, măsurile pe care le luăm trebuie să fie coordonate în deplină înțelegere cu autoritățile locale, astfel încât să nu perturbăm viața în orașul Vicov, ci să facem în așa fel încât să sprijinim și să putem să venim cu măsuri care să asigure dezvoltarea comunității. Folosesc acest prilej pentru a le mulțumi locuitorilor orașului Vicov pentru tot ceea ce fac și pentru modul în care au înțeles să se sprijine, să se coordoneze cu autoritățile locale. Ce măsuri vor fi luate concret pentru mărirea infrastructurii? Pentru că e o problemă. Am discutat cu arhitectul și șeful de proiect la nivelul primăriei și există deja două proiecte care sunt în analiză.
Măsuri concrete în perioada imediat următoare vor fi asigurate și dezvoltate împreună cu Ministerul Transporturilor, astfel încât să poată să fie realizate sensuri giratorii care să fluidizeze circulația și, desigur, niște benzi suplimentare la actualele căi de comunicații care să asigure, de asemenea, refugiu pentru a putea să, pentru a nu se crea blocaje în trafic. Totodată există o variantă de drum ocolitor care este prevăzută în programul Angel Salini și de asemenea cea de-a doua variantă este cea a unui drum de-a lungul graniței care să lege localitatea Vicovu cu ruta principală de transport. Și, desigur, cei locuitorii din Ulma, prin primarul lor, își doresc foarte mult să facem în așa fel încât și punctul de trecere a graniței de la Ulma să fie operaționalizat și să continue să asigure mobilitatea cetățenilor români și ucrainieni de-a lungul graniței. A stabilit ceva în legătură cu energia, plafoane, prețuri, compensare? Concluziile au fost stabilite nu neapărat ieri. Ieri a fost o decizie pe care am luat-o pe marginea unor formate și date de lucru pe care le-am avut împreună cu instituțiile care lucrează în domeniu și au responsabilitatea pentru tot ceea ce înseamnă sectorul energetic din țara noastră. Și am convenit că vom continua să asigurăm prețul de 0,68 de bani pentru cetățenii care consumă până într-o 100 de kilowați, 0,80 lei pentru cei care consumă până în 255 de kilowați. Același preț va fi și pentru cei care consumă peste 255 până la acest plafon, dar ce depășește va avea un alt nivel de plată și este luat în calcul acea sumă pe care ați vehiculat-o de 1,3. De asemenea, pentru IMM-uri s-a stabilit să menținem acea sumă de 1 leu pe kilowatt, iar pentru marii consumatori 1,3 lei, urmând ca toate aceste elemente tehnice să fie cuprinse într-un proiect de ordonanță de urgență. Nu am stabilit detaliile tehnice, am discutat doar deciziile care producătorii sunt cei care în acest moment beneficiază de anumite venituri suplimentare, iar la producător, peste anumite niveluri de preț, se va impozita astfel încât banii obținuți din impozit la producător să putem să acoperim sumele pe care le folosim la compensare. Urmează până în 2025 să fie valabile măsurile astea de... Acum, este foarte dificil să stabilim un ecart de timp atât de mare. Trebuie să vedem că numai anul acesta am venit cu a treia ordonanță și este nevoie să avem flexibilitatea necesară să putem să ne adaptăm la toată această dinamică. Deci, este important să ne protejăm cetățenii vulnerabili, este important să ne protejăm IMM-urile și este important să ne protejăm inclusiv consumatorii mari, pentru că practic discutăm de competitivitatea produselor românești care ne asigură menținerea în piață. Deci pe un an deocamdată? În acest moment probabil vom merge pe încă un an de zile, începând cu 1 ianuarie. Cu cât mai vedeți pensiile de la 1 ianuarie, dacă puteți spune un procentaj, vă rog, și care vor fi ajutoarele pe care le vor primi vârstnicii care au venituri mici? În acest moment, așa cum am subliniat de fiecare dată și acum subliniez și știu că este o discuție legată de faptul că trebuia să fie avut
cel puțin nu trebuia. Ne-am angajat să avem un proiect de buget cât mai repede posibil, la sfârșitul lunii octombrie. Nu am reușit acest lucru pentru că este pentru prima dată în România când se realizează bugetarea pe programe. Ori fiecare minister trebuie să facă în așa fel încât să-și asigure proiectarea bugetului, proiectul de buget și încărcarea datelor pe programe și nu am reușit să finalizăm. Dar vă pot da asigurări că până la jumătatea lunii decembrie, așa cum am discutat calendarul, vom avea bugetul aprobat în Parlament. Dar vor fi... Imediat. Pentru ceea ce am cuprins în planul, proiectul Sprijin pentru România, măsurile vor continua până la finele anului, așa cum ne-am angajat și, desigur, ele vor continua și în anul viitor. Valoarea pensiilor și a salariului minim urmează ca ele să fie decise în funcție de datele finale. În acest moment, sigur, există acest angajament ca pensiile să fie crescute în limita inflației, deci cu cât a crescut inflația să putem să acoperim această pierdere în bugetul fiecărei familii. Cum? Inflația din ce an? 2022-2023? Anul acesta. Și, de asemenea, să identificăm celelalte măsuri pe care putem să le luăm pentru cetățenii vulnerabili și vă rog să aveți încredere că așa cum nu am lăsat să sufere până acum, nu îi vom lăsa nici anul viitor. Ca atare, măsurile pe care noi le-am adoptat cu cei 50 de euro la fiecare două luni vor continua și în anul viitor și, desigur, vom găsi și alte soluții pentru a putea să-i sprijinim. Taxele și impozitele locale cu cât vor crește atunci? Ordonanța 16 se mai prorogă, nu? E o decizie care urmează să fie luată în Parlament. Așadar, pensiile vor fi indexate la valoarea inflației, deci ar putea ajunge și la un 15%? Până în acest moment, rata inflației în România este în jur de 15%, peste 15%. Pensiile speciale ale parlamentarilor nu apar în raportul Băncii Mondiale. Există un motiv pentru asta? Nu știu să vă răspund. Nu știu dacă există un motiv. Este studiul Băncii Mondiale, nu am discutat, aplicat pe un subiect anume. Adică se dorește eliminarea lor? Nu pot să mă pronunț pe ceva despre care nu știu. Bine, vă mulțumesc. Poate să candidați la președinția României în cota PNL? Am luat în calcul un singur lucru, să văd în continuare împreună cu membrii cabinetului de responsabilitatea pe care o avem, să guvernăm țara în această perioadă deosebit de grea și să găsim soluții pentru a trece prin toată această avalanșă de situații care nu sunt deloc ușoare pentru nimeni, nici pentru România, nici pentru celelalte țări din jurul nostru și nici pentru Europa. Ați văzut că sunt probleme deosebit de complicate și în țările mai dezvoltate decât România. Este clar că tot ceea ce s-a întâmplat prin declanșarea agresiunii forțelor armate ruse în Ucraina a produs o destabilizare în tot ceea ce înseamnă viața noastră de zi cu zi și vedem care sunt efectele întreruperii lanțurilor de producție, vedem care sunt efectele întreruperii asigurării produselor agroalimentare și de aici încolo tot ceea ce a însemnat creșterea inflației și a prețurilor la bunurile de consum. Vă mulțumesc! Mulțumim mult! Ne vedem! Eu cred că nu trebuie să facem. Dacă respectăm, să facem. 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 Să fac